Salutare și bine ați venit, prieteni, în Chongqing, China. Vom da în acest vlog, vom face o tură de... Oraș e puțin spus. Am vrut să spun sat, dar nu e așa, are 30 de milioane de locuitori, v-am spus în vlogul anterior când am ajuns aici. Cel mai cyberpunk oraș din lume, haideți să vă arătăm de ce e. Cu 30 de milioane de locuitori, transportul în comun este foarte bine pus la punct, o să vă povestesc mai multe. Acum Doriș ia o cartelă pentru reîncărcabilă, pentru a merge cu unul dintre metrouri, să vedem ce a plătit 20 de yuani și a primit un bilet pentru contravaloarea celor 20 de yuani. Moneda națională, nu v-am povestit, este yuanul, glumesc, yuanul chinezesc. Valoarea lui este undeva la 0,60-62 de bani pentru un ion, ionelule. Mergem cu metrou să vă mai arătăm un loc spectaculos. Eu vă traduc. Atenție, vine trenul. Spune și în engleză. The train is approaching. Am avut mici dificultăți în a managui faptul că se pare că în Chongqing nu poți să-ți iei de la automat un bilet reîncărcabil. Pentru asta este o aplicație, dar sfatul meu sau al nostru este să folosiți Alipay înainte de a veni în China. Obligatoriu să vă instalați Alipay-ul. De ce înainte de a veni în China? Pentru că pe Alipay va trebui să vă dați numărul de telefon, să primiți un cod pe SMS pentru a autoriza aplicația și contul vostru și cu ajutorul aplicației aveți sau puteți să accesați și transportul în comun în toată China, în toate orașele. Cu un QR cod, cum vi l-am arătat pe cel pe care l-am pus eu, veți intra la linia de metrou la care doriți și când veți ieși, vi se vor retrage automat banii din cont. Bineînțeles că vă veți pune un card pe care îl aveți voi în România sau unde îl aveți. Ca să vă faceți o idee despre prețul transportului în comun, ieri când am venit de la aeroport, pentru câți kilometri au fost? 21,4. Cam 21-24 de kilometri, am plătit 6 yuan de persoană, aia înseamnă undeva la sub 3 lei sau 3 lei și puțin pentru această călătorie. Cam o oră am mers ieri cu metrou. Hai să vă arătăm o chestie, sau prima chestie impresionată din Chongqing, că tot am zis că este o chestie deosebită. Suntem într-o piață. Da, vă arătăm piața. Impresia este că ești la nivelul... Da, suntem într-o piață la parter. Da. Mai gândiți-vă o dată, haideți să vă arăt. De Surpriză! Ești undeva la nivelul 22. Gândiți-vă cum au construit ei. Încercăm să ajungem acum jos, să vedem cum arată jos. Aici, vă mai arăt o dată. Piață, cu clădirile înalte și în partea asta altă
călătoria cu monorail-ul, linia 2, poate fi un obiectiv turistic de must-have. Urmează o stație importantă, uitați-vă câtă lume este acolo în față, de unde se vede mai mult. Cam asta este ceea ce puteți vedea din monorail. Dori comentează. Poate cea mai spectaculoasă stație de metrou, monorail mai corect spus, este stația care urmează. Uitați-vă la aglomerația de jos. Uitați-vă câtă lume este. Vom merge și noi acolo. Toată lumea stă să facă poze pentru că suntem la stația Liziba care trece prin clădire. Bun, hai să mergem în cea mai cunoscută stație de metrou din lume sau cel mai cunoscut bloc de, nu știu, 10-16 etaje, 12-16 etaje. Haideți să-l vedem. Să vedeți și voi cum se vede. Că l-ați văzut în mod sigur, l-ați văzut într-o grămadă de clipuri. O să-l vedeți și în al nostru acum. La ceva concert aici, da. Cam așa este viewing platformul și cam așa e toată lumea în momentul în care trenul trece prin bloc. Trenul, impropriu spus trenul, pentru că este un monorail, nu face vibrații ca un tren normal, probabil că de aia sunt și locatari în acest bloc. Primele etaje până la stație sunt pline de magazine de suveniruri. Și asta este aglomerația de la stația Liziba, se numește, de aici din Chongqing. Nu știu dacă la Liziba nu au fost mai mulți Vânzători ambulanți decât turiști. Dar aveți parte de entertainment. Veți fi agasați, obosiți. Mergem mai departe în Chongqing să mai vizităm ceva. Mie mi-a plăcut la Liziba, interesantă chestie. Și nu suntem în sezon, deci probabil că în sezon este mult mai aglomerat. Ne lovi foamea, așa că ne-am oprit să mâncăm ceva tradițional. E foarte interesant, oamenii sunt foarte drăguți să te ajute, totul merge cu Google Translate, vă dați seama. Și prin semne. Așteptăm să vedem ce ne-am comandat de mâncare. Din poze arăta foarte bine ceea ce vom mânca, sau dacă vom mânca, vom vedea și vă vom spune și voi. Așa arată o mâncătorie tradițională de aici, din Chongqing. Au câteva specialități de ale lor. Aceasta e iută. Da, noi am cerut fără chestii de alea așa iuți, pentru că ne lasă usturoiul la discreție. Vom mânca cu bețele. Dori, vei mânca cu bețele. Și așa se pregătește mâncarea. Cam așa arată. Sunt copii care se distrează. Asta e mâncarea. Lavi mănâncă supă cu bețele sau încearcă cel puțin. Dori? Eu am abandonat, atât am putut să mănânc. Lavi probabil că urmează să meargă la Burger King. Și Dori nu se lasă. Și s-a descurcat și cu bețele să mănânce. Pentru tot ce ați văzut am plătit, cât am plătit? 51 de yuani, adică undeva zloți, vorba lui Dori, 30 de lei. Nu m-am săturat de mâncare, nu de altceva. Haideți să vă mai arăt câteva. La Dori îi place foarte mult.
mergem să mai vedem niște lucruri interesante. Așa știam să spun și eu. Și eu, Lu Tanton. Și din monorail mergem la metrou. Mergem să vedem cea mai adâncă stație de metrou din lume. 140 sau 160 după scrieri, după Google, care, by the way, Google-ul merge și aici dacă folosiți un VPN. Hongyan-Tsin se numește, se scrie Hongyan. Bun. Asta a fost urcarea cu scările rulante, care a durat 7 minute. Urcarea a durat 7 minute. Aici se desfășoară și un maraton în Chongqing. E locul de finish. Sigur, maratonul se referă la cât de repede urci treptele și care rezistă să urci atâtea trepte. Am venit numai să vedem. Coborâm acum pe scări, 7 minute. Next stop, gondolă în Chongqing. Dacă n-am mers la munte, merge cu gondola la Chongqing. Lavi? Hai să vedem cum este și cu gondola în Cyberpunk City. Ca întotdeauna, da, asta nu v-am spus, în fiecare loc, metrou, mall-uri, locuri publice, trebuie verificate bagajele. Dori spune că acum la intrarea în gondolă toată lumea va dori să intre în față. Hai să vedem cum se aleargă. Nu vă pot traduce ce a spus. Dar băgați-vă toți în față. Gata, uite cum se ca o balanță. Avea dreptate, Dori, că se balansează gondola. Ravi face poze la chestia asta cu Do Not Crowded. Traducerea este aproximativă din engleză, dar sunt mai multe locuri în care traducerea este aproximativă. Biletul ne-a costat 30 de yuani, iar am să le zic ioni, de persoană, aia înseamnă undeva... 55 de lei. Păi nu, de persoană înseamnă undeva la 16 lei. Pentru toți trei de persoană. La ieșire, o multitudine de panda. Lavi vrea unde ăsta un panda. Dacă aveți loc în bagaje. La stația de la capătul gondolei, mai urcați puțin și experimentați partea veche a orașului. Da. Lavi zice că nu-i, cum de nu e mâncare. Chongqing a fost în timpul războiului cu japonezii din 1938-1945 capitala Chinei. Aici s-au organizat, au construit foarte multe, au săpat foarte multe buncăre antiaeriene, care une dintre ele actualmente
Sunt restaurante sau magazine de suveniruri. Altele, cum este Hongya Cave, unul dintre locurile turistice cele mai importante din Chongqing. Cum așa arată partea veche din Chongqing. Grămadă de locuri în care se poate lua masa. Bineînțeles cu mâncărurile tradiționale chinezești. Longmenhao Old Street este locul în care ne aflăm acum. Și este un loc în care puteți vedea încă clădirile vechi, tipice din zona Chongqing. De asemenea, un loc turistic. Pe care, dacă vă place, puteți să-l vizitați. View-ul e spectaculos asupra părții noi. Mergem la supermarket în China să vedem prețurile. Ce fel de supermarket? Un Walmart. Am mai auzit de asta undeva. De unde am auzit? Din state. Din Statele Unite. Cunoscut. Da. Să vedem ce prețuri sunt la supermarket în China. Destul de mare. Hârtie igienică. Cât e? 19? 10 lei, 11 lei. 10 lei, 2 kg de hârtie igienică, 10 lei. 1 kg de hârtie igienică, 10 lei. 2 kg, 2 mg. Cam gol Walmart-ul. Da, am dus să văd uleiul, de curiozitate. $5 litri de ulei de floare a soarelui, 62 de yuani, asta înseamnă 33-34 de lei. Nu știu prețul, 33-34 la 5 litri de ulei. Poate spuneți voi cât e la noi, că eu nu știu. Litru de ulei e 5 lei, maxim 5 lei aici. Bun, prețurile diferă în funcție de brand, probabil. Ouă. Un cofrac de ouă, tot în kilogram. Maxim 10 lei, un cofrac de ouă. La câte ouă sunt? 2, 4, 6, 2, 4, 5, 30. Bun, sunt mai mici decât la noi prețurile la ouă. 500 de grame de aripioare de pui, 19,99, 10 lei. Pieptul de pui e mult mai ieftin, 4 lei, 500 de grame. Ghearele sunt mai scumpe, nu mai scumpe decât aripioarele, dar sunt mai scumpe decât pieptul de pui. Deci ghearele sunt o delicatesă. Prețurile clar sunt mai mici decât la noi, dar bun, ne așteptam la asta, având în vedere că și transportul și prețul la atracțiile turistice sunt mult mai mici. Lapte, mă duc să văd apa. În aeroport apa era mult mai ieftină, aici apa, nu înțeleg ce scrie, dar cred că este vorba despre apă.
12 sticle de 550 de mililitri, 12 ioani. Aia înseamnă că un ioan 80, 0,8, 0,50. 50 de bani pentru jumătate de litru de apă. Cât dăm noi pe jumătate de litru de apă într-un supermarket? Cel mai mic preț? Nu știu, poate spuneți voi în comentarii. Tsingtao am văzut și la noi. Budweiser 4 lei. 4 lei o bere. Chongqing, bere locală. Bere bună că am gustat și eu de curiozitate. 6 bucăți, 28 de ioane, înseamnă 2,50 lei. Prețul și la băuturile alcoolice. Hennessy la 270 de lei. Jägermeister 60 de lei. Glenfiddich 160 de lei. Prețurile afișate sunt cele în ioane, am transformat eu. Da, astea sunt ceva locale și văd că este undeva la 4.000 și ceva de lei. Nu le cunosc. În general, prețurile nu sunt chiar la jumătate, dar sunt mult mai mici decât în România. Foarte liber supermarketul. Nu înțeleg de ce, poate și ziua de luni, după prânz, la noi ar fi fost mai aglomerat. 55 de lei Da, în alimentul de pluș. Hai să mergem. Am văzut destul. Ar mai putea să vedem prețurile electronice, să mergem într-un magazin de electronice și să vă arăt și acolo câteva prețuri. Iar o chestie interesantă pe care am remarcat-o și cred că e utilă și vouă dacă veniți, este prezența unor powerbank-uri pe care le puteți lua să vă încărcați dispozitivele, telefonul de exemplu, și ei le folosesc foarte des. În locul ăsta în care ne-am oprit, e unul aici, unul în partea aia la altă, încă unul la câțiva metri. La fiecare magazin aproape este câte un power, chestiile alea galbene, de unde îți poți lua cu 3 ioani să-ți încarci telefonul. Aia înseamnă cu 1,50 lei. Scanezi un cod QR. Deci numai în jurul meu sunt undeva la 8 powerbank-uri care poți să-ți iei și să-ți încarci telefonul. Eu cred că și ei sunt foarte dependenți de telefon, mai dependenți decât noi, pentru că toate lucrurile se desfășoară prin intermediul telefonului, prin aplicații, Alipay, WeChat. Sunt aplicațiile pe care le veți folosi în China în principal pentru a plăti, pentru a vă comanda un taxi, pentru a vă urca în mijloacele de transport în comun. Așa că telefonul, dacă rămâneți cu telefonul descărcat, noi n-am rămas, pentru că am avut un powerbank pe care l-am cumpărat în prima zi. Ne-am folosit și noi de pe aceste powerbank-uri despre care vă spuneam și ne-am încărcat telefoanele. Cam acesta a fost plimbarea noastră din Chongqing. Încheiem vlogul cu o plimbare pe care vă recomandăm să o faceți și voi. O plimbare de seară pe cele două râuri. Da, rămâneți și uitați-vă și la plimbare că o să înțelegeți de ce spunem pe seară și nu în timpul zilei. E adevărat că seara plimbarea costă 168 de yuan de persoană și în timpul 68 în timpul zilei. Dar peisajul va fi spectaculos. O să vedeți. Vă salutăm și ne vedem la următorul vlog din... Rămâneți aproape că o să vedeți unde mergem. Locuri frumoase, sigur. Salutare!
face că e vorba despre telefoane, nu? La Huawei. Dar Huawei vinde și mașini aici în China. ...90% dintre mașini sunt electrice. Și probabil că și dintre scutere. Mașina lui 007. Varianta chinezească. Maybach, ați zice, nu? Dar nu-i Maybach. Lavi a venit să mănânce și ea ceva original în China. Primit și meniu în engleză pentru asta. Nu știe cum se scrie. Cash, ăsta e cash. Dacă da, și cum îl am să mă face. Doi au fost înainte, deci ăsta clar, un bilet, cash. Îți dăm cutică. Îți dăm... One horse. 朝天门码头的船是由，就是我们2张的夜游船。Da, m-am dumirit și eu, într-adevăr, și la ieșirea, intrarea din tren sunt semne în care spun din tren, din metrou, care spun pe mijloc ieși și intri, așa că de-abia aștept următoarea stație să vedem, să facem grămada cere vârf. Cum v-am spus că se apropie trenul, ei deja se apropie de ușă, sunt curios cum vor intra, dacă respectă, să se iasă pe mijloc și să intre de pe laterală. Da. Au făcut loc pe mijloc și de pe laterală intrăm. Tare, organizat. Ia să vezi prețuri în China. Coca-Cola la jumate, 3,50 yuan. Asta înseamnă undeva la 1,80 lei, sigur e falsă cola asta, n-are cum să fie. Să vedem, stai cum nu știu cum se bea. Nici nu-i lipit capacul, sigur e falsă.